Există un adevăr pe care puțini îl cunosc, dar care guvernează în tăcere lumea noastră. Anumite persoane poartă un semn invizibil, un scop care transcende obișnuitul. Ei sunt cei aleși, indivizi care au venit cu o misiune, protejați de forțe pe care majoritatea oamenilor nici nu-și pot imagina că există. Ei sunt neînțeleși, atacați, chestionați, dar niciodată abandonați de universul care i-a trimis. V-ați întrebat vreodată de ce unii oameni par de neatins? De ce, chiar și când se confruntă cu adversități, găsesc întotdeauna o cale de ieșire? Sau de ce cei care încearcă să le facă rău ajung să se confrunte cu consecințe inexplicabile? Astăzi veți descoperi cele 9 lucruri inevitabile care se întâmplă oricui îndrăznește să se pună cu un ales. Pregătește-te pentru o călătorie care îți poate schimba complet percepția asupra justiției divine, a karmei și a puterii invizibile care îi protejează pe cei care sunt aliniați cu scopuri superioare. Ceea ce urmează să înveți nu este doar teorie. Sunt modele observabile, consecințe reale care se manifestă în viețile celor care se intersectează negativ cu aceste suflete speciale. Prima consecință: nenorociri neașteptate. Când cineva rănește în mod deliberat un ales, universul acționează ca un sistem automat de corecție. Este ca și cum s-ar activa un mecanism cosmic, care inițiază o serie de ajustări care adesea par coincidențe, dar urmează un model foarte clar. Imaginați-vă un director care sabotează un coleg ales pentru a obține o promovare. În câteva săptămâni, același director poate vedea cum căsnicia lui se destramă, investițiile lui se prăbușesc sau sănătatea lui se deteriorează fără nicio explicație medicală aparentă. Acestea nu sunt evenimente izolate, ci corecții universale. Universul nu pedepsește, ci restabilește echilibrul. Când cineva perturbă armonia atacând o persoană cu un scop divin, consecințele apar ca valurile, mai întâi mici, apoi din ce în ce mai mari. Relațiile care păreau solide încep să se destrame. Oportunitățile financiare dispar pur și simplu, iar sănătatea fizică sau mentală se deteriorează. Acestea nu sunt blesteme sau răzbunări, ci legi naturale în acțiune. La fel cum gravitația atrage obiectele în jos fără emoție sau judecată, universul reechilibrează energiile dezechilibrate. Persoana care s-a pus cu alesul se trezește într-o spirală descendentă, care pare să nu aibă o explicație logică, dar care urmează o logică superioară perfect ordonată. Cel mai impresionant lucru este viteza cu care se întâmplă acest lucru. În timp ce aleșii așteaptă adesea ani de zile pentru a vedea roadele faptelor lor bune, cei care le fac rău simt consecințele aproape instantaneu. Este ca și cum universul ar avea priorități diferite. Protejarea mesagerilor săi este urgentă, recompensarea lor poate aștepta. A doua consecință: secretele dezvăluite. Toți cei care încearcă să înșele sau să trădeze un ales poartă cu ei secrete întunecate. Și una dintre cele mai devastatoare consecințe ale faptului de a se pune cu cineva care este protejat divin este aceea de a vedea aceste secrete ieșind la iveală în cel mai umilitor mod posibil. Indiferent cât de atent și-a construit cineva fațada sau și-a ascuns acțiunile discutabile, atunci când se confruntă cu un ales, acea armură de minciuni începe să se destrame. Este ca și cum lumina emanată de aceste suflete speciale acționează ca un revelator fotografic, aducând la suprafață tot ceea ce era ascuns în umbră. Un politician corupt care persecută un activist ales poate vedea cum schemele sale sunt expuse în mass media. O persoană manipulatoare care încearcă să facă rău unui ales din cercul său social poate avea minciunile sale dezvăluite tocmai în situațiile în care avea cea mai mare nevoie de credibilitate. Un om de afaceri necinstit care sabotează un concurent ales poate vedea cum practicile sale ilegale sunt descoperite de agențiile de reglementare. Ceea ce face această expunere și mai impactantă este precizia sa chirurgicală. Acestea nu sunt revelații aleatorii, sunt tocmai secretele care vor dăuna cel mai mult persoanei în momentele cele mai vulnerabile ale vieții sale. Este ca și cum universul ar cunoaște fiecare ascunzătoare a sufletului și ar alege să le deschidă strategic. Această expunere se întâmplă rare ori dintr-o dată.
Este un proces gradual, ca și cum ai curăța o ceapă. Strat după strat de falsitate este îndepărtat, lăsând persoana din ce în ce mai goală în fața lumii. Mai întâi, apar mici neconcordanțe pe care ceilalți încep să le observe, apoi contradicții mai mari, până când întreaga structură de minciuni se prăbușește ca un castel de cărți. A treia consecință, epuizarea energiei. Cei aleși poartă o lumină specială, o energie care inspiră, vindecă și înalță pe cei din jur. Dar când cineva încearcă să exploateze acea lumină în mod rău intenționat sau să le epuizeze energia în scopuri egoiste, rezultatul este devastator pentru exploatator. Este un fenomen fascinant. În loc să poată fura energia celui ales, persoana ajunge să-și vadă propria energie aspirată într-un vârtej pe care ea însăși l-a creat. Ca o lipitoare care, încercând să se hrănească cu sânge otrăvit, ajunge să se intoxice mortal. Cei care încearcă să manipuleze emoțional un ales încep să experimenteze o ceață mentală inexplicabilă. Mințile lor, odată ascuțite, devin confuze. Capacitatea lor de concentrare scade, memoria le cedează și se instalează o oboseală profundă, ca și cum ar purta o greutate invizibilă. Epuizarea nu este doar mentală, se manifestă și fizic. Oamenii care odată aveau energie abundentă pentru proiectele și relațiile lor, încep să se simtă ca niște baterii descărcate. Se trezesc obosiți, își petrec ziua târându-și picioarele și se culcă epuizați fără să fi făcut nimic semnificativ. Din punct de vedere emoțional, dezechilibrul este și mai pronunțat. Apar valuri inexplicabile de iritabilitate, anxietate fără cauză aparentă și un sentiment constant de gol interior. Este ca și cum persoana ar fi fost deconectată de propria sursă de vitalitate. Cel mai intrigant lucru este că această epuizare persistă până când persoana își recunoaște greșeala și se distanțează de persoana aleasă sau își schimbă atitudinea. Încercările de a forța situația nu fac decât să intensifice epuizarea, creând un cerc vicios în care cu cât te lupți mai mult, cu atât pierzi mai multă energie. A patra consecință, intensificarea karmei negative. A face rău unei persoane alese nu este doar o greșeală, ci o încălcare a celor mai fundamentale legi universale. Este ca și cum ai înota împotriva unui curent cosmic care devine din ce în ce mai puternic, ducând persoana în ape din ce în ce mai turbulente. Karma care se formează atunci când cineva atacă o persoană aleasă este diferită de karma obișnuită. Este amplificată, accelerată și mai precisă în manifestările sale. În timp ce acțiunile negative normale pot dura ceva timp până să se întoarcă, rănirea unei persoane alese creează o spirală de consecințe care se manifestă aproape imediat și cu o intensitate disproporționată. Proiectele care păreau promițătoare încep să eșueze în mod inexplicabil. Contractele importante sunt anulate în ultimul moment, partenerii de încredere pleacă fără explicații, iar oportunitățile care păreau garantate pur și simplu se evaporă. Este ca și cum universul ar închide sistematic ușile și ar bloca căile. Relațiile suferă de asemenea. Prieteniile de zeci de ani încep să se răcească, membrii familiei se distanțează, iar chiar și animalele de companie par să evite persoana respectivă. Este un sentiment de izolare care crește treptat, ca și cum un zid invizibil ar fi construit în jurul persoanei. Viața interioară devine un câmp de luptă. Apar gânduri obsesive despre greșelile din trecut, un sentiment constant de neliniște care nu are alinare și o percepție crescândă că ceva este fundamental greșit, dar fără a putea identifica exact ce anume. Karma intensificată se manifestă și prin oglinzi. Persoana începe să experimenteze exact felul de tratament pe care l-a aplicat persoanei alese. Dacă a fost trădare, va fi trădată. Dacă a fost umilire, va fi umilită. Dacă a fost manipulare, va fi manipulată. Universul devine o oglindă perfectă, reflectând înapoi fiecare acțiune negativă cu precizie matematică. A cincea consecință, vinovăție profundă și remușcări. Chiar și atunci când par să fi câștigat la suprafață, cei care le fac rău celor aleși poartă o vinovăție care îi corodează din interior ca acidul. Este imposibil să ataci ceva sacru fără ca conștiința, la nivelurile sale cele mai profunde,
să înregistreze încălcarea. Această vinovăție nu este obișnuită, este existențială. Ea depășește remușcarea pentru o acțiune specifică și devine un sentiment constant de a fi pierdut ceva prețios și ireversibil. E ca și cum ai fi spart un obiect de o valoare inestimabilă și ai ști că nu poate fi reparat niciodată. În timpul zilei, persoana se poate distrage cu munca, divertismentul sau relațiile, dar în momentele de liniște, mai ales înainte de culcare sau la trezire, vina se revarsă ca un val copleșitor. Este un sentiment de goliciune pe care nicio realizare externă nu îl poate umple. Somnul devine tulburat. Visele recurente despre persoana iubită nedreptățită invadează nopțile, creând un ciclu de anxietate care afectează odihna. Persoana se poate trezi cu o senzație de greutate în piept, ca și cum ceva teribil urmează să se întâmple. Odată pierdută, pacea interioară pare imposibil de recâștigat. Momentele care odată aduceau bucurie, realizări profesionale, timp petrecut cu familia, hobby-uri preferate, aduc acum doar o satisfacție superficială, care nu poate umple golul profund creat de încălcarea unui lucru sacru. Încercările de a justifica acțiunile sau de a raționaliza comportamentul devin mai frecvente și mai disperate. Persoana poate petrece ore întregi reconstituind mental evenimentele, încercând să găsească o versiune a poveștii în care nu este personajul negativ, dar fiecare revizuire nu face decât să intensifice sentimentul că a trecut o linie care nu trebuia trecută. A șasea consecință: pierderea binecuvântărilor. Fiecare relație cu o persoană aleasă, chiar dacă persoana nu își dă seama, este o poartă către binecuvântări, protecție și flux divin. Când acea conexiune este ruptă prin trădare sau atac, persoana nu numai că pierde o relație, ci pierde accesul la un canal de grație despre care poate nici nu știa că există. Este ca și cum ai tăia un cablu de alimentare invizibil. Brusc, viața devine mai dificilă, mai laborioasă, ca și cum ai înnota împotriva unui curent constant. Sarcinile care odată decurgeau natural necesită acum efort dublu pentru rezultate mai slabe. Oportunitățile care odată apăreau din întâmplare pur și simplu nu mai apar. Sincronicitatea, acele momente magice în care totul se aliniază perfect, devine rară sau inexistentă. Persoana se trezește forțând situații, împingând uși care odată se deschideau ușor. Relațiile viitoare sunt, de asemenea, afectate. Devine mai dificil să formezi conexiuni autentice și durabile, ca și cum capacitatea de a avea încredere și de a fi de încredere ar fi fost afectată. Oamenii pozitivi și inspirați par să evite în mod natural compania persoanei respective, în timp ce aceasta atrage relații mai dramatice și toxice. Din punct de vedere financiar, fluxul de numerar devine neregulat și imprevizibil. Chiar și cu același efort sau chiar mai mult, rezultatele sunt mai mici. Investițiile care păreau sigure înregistrează pierderi, oportunitățile de afaceri eșuează din cauza detaliilor tehnice, iar sentimentul general este acela de a înota mereu împotriva curentului. Cel mai dureros lucru este realizarea treptată că ceva fundamental s-a schimbat. Viața, care odată avea o calitate magică și fluidă, pare acum mecanică și forțată. Este ca și cum ai fi pierdut accesul la o grădină secretă și ai fi condamnat să rătăcești pe un teren sterp. A șaptea consecință: blocajul spiritual. Când cineva îi face rău unui ales, este ca și cum ușile spirituale s-ar închide una câte una. Creșterea personală, care odată curgea natural, întâmpină obstacole inexplicabile. Este ca și cum ai încerca să urci un munte și ai descoperi că de fiecare dată când faci un pas înainte, o forță invizibilă te împinge 2 pași înapoi. Legătura cu intuiția, acea voce interioară care ghidează deciziile importante, devine slabă și confuză. Persoana poate simți că și-a pierdut nordul interior, luând decizii care înainte ar fi părut evident greșite. Este ca și cum GPS-ul spiritual și-ar fi pierdut semnalul. Carierele care odată prosperau se lovesc de obstacole constante. Acestea nu sunt doar obstacole normale. Sunt blocaje care par să apară din senin și persistă indiferent de efortul depus. Promovările sunt refuzate pe motive tehnice,
Proiectele importante sunt anulate fără explicații valabile, iar colegii încep să se distanțeze. Relațiile romantice devin deosebit de complicate. O persoană poate atrage în mod repetat parteneri care reproduc modele toxice sau poate întâmpina dificultăți inexplicabile în relații care ar trebui să fie naturale și armonioase. Este ca și cum o umbră invizibilă ar interfera cu toate încercările de a stabili o conexiune autentică. Dezvoltarea spirituală, fie prin meditație, rugăciune sau practici energetice, întâmpină o rezistență constantă. Tehnicile care funcționau înainte își pierd eficacitatea, experiențele transcendente devin rare și există un sentiment general de deconectare de divinitate. Această stagnare persistă până când persoana recunoaște și corectează acțiunile sale împotriva celui ales. Este ca și cum forțele protectoare mențin un blocaj activ, împiedicând progresul până când armonia este restabilită. A opta consecință: pierderea influenței. Una dintre cele mai profunde ironii ale încercării de a suprima un ales este că, în acest proces, persoana care atacă ajunge să piardă exact ceea ce încerca să protejeze: propria putere și influență. Este ca și cum ai încerca să stingi o lumânare și ai descoperi că propria flacără s-a stins în acest proces. Credibilitatea construită de-a lungul anilor începe să se deterioreze într-un mod subtil, dar constant. Oamenii care odată respectau opinia agresorului încep să-i pună la îndoială motivațiile și deciziile. Este un proces gradual, ca eroziunea unei roci de către ploaie, aproape imperceptibilă în viața de zi cu zi, dar devastatoare în timp. În mediul profesional, autoritatea naturală pe care persoana o exercita începe să scadă. Subordonații devin mai puțin receptivi, superiorii încep să le pună la îndoială competența, iar colegii devin suspicioși cu privire la intențiile lor. Este ca și cum în jurul persoanei s-ar forma o aură de neîncredere. Din punct de vedere social, magnetismul personal care îi atrăgea pe ceilalți se transformă în repulsie. Oamenii influenți și pozitivi încep să evite compania persoanei respective, în timp ce aceasta atrage tot mai multe persoane problematice și negative. Este o inversare completă a dinamicii sociale anterioare. Capacitatea de a inspira și de a conduce pe ceilalți este de asemenea afectată. Discursurile care odată mișcau mulțimile acum sună gol, proiectele care depindeau de carisma personală întâmpină rezistență, iar puterile naturale de persuasiune devin forțate și ineficiente. Cel mai devastator este faptul că încercările de a recâștiga influența pierdută prin forță sau manipulare nu fac decât să accelereze declinul. Este ca și cum ai încerca să ții nisipul ud în mână. Cu cât aplici mai multă forță, cu atât mai repede îți alunecă printre degete. Universul pare să fi decis că cei care încearcă să estompeze lumina unui ales trebuie să experimenteze ei înșiși întunericul. A noua consecință: lecția forțată. În cele din urmă, Universul se asigură întotdeauna că cei care se pun cu cei aleși învață o lecție fundamentală, chiar dacă este în cel mai dureros mod posibil. Nu este răzbunare, este educație cosmică, un curiculum obligatoriu pentru sufletele care s-au abătut periculos de la calea cea dreaptă. Această lecție vine de obicei prin umilire. Persoana se poate regăsi în aceeași poziție în care l-a pus pe alesul, vulnerabilă, neînțeleasă, atacată de alții. Este ca și cum Universul ar crea un laborator perfect în care aceștia pot experimenta exact ceea ce au făcut altul să experimenteze. Adesea, lecția vine prin trezirea spirituală forțată. Apar crize existențiale profunde, care pun la îndoială tot ceea ce persoana credea despre sine și despre lume. Este un proces dureros de descoperire de sine, în care măștile sunt smulse și adevărurile incomode sunt expuse. Mândria, adesea combustibilul din spatele atacului inițial asupra persoanei alese, este sistematic demontată. Apar situații în care persoana trebuie să ceară ajutor, să recunoască greșelile sau să-și recunoască umanitatea în moduri pe care le-ar fi considerat anterior de neconceput. Paradoxal, când lecția este în sfârșit învățată și acceptată, când persoana recunoaște cu adevărat greșeala de a se fi pus cu un ales, ușurarea este profundă și transformatoare.
Este ca și cum ar ieși dintr-o închisoare invizibilă în care era prinsă fără să știe. Unii reușesc să parcurgă această călătorie și ies din ea ca oameni cu adevărat transformați, cu o înțelegere mult mai profundă a sacrului și a respectului care trebuie acordat celor care poartă scopuri divine. Alții rezistă până la capăt, scufundându-se din ce în ce mai adânc în propria amărăciune și confuzie. Pentru cei dintre voi care sunteți aleși și citiți aceste cuvinte, înțelegeți un adevăr eliberator. Nu trebuie să vă răzbunați pe nimeni. Nu trebuie să ripostați, să plănuiești represalii sau să irosiți energie încercând să vă răzbunați pe cei care v-au făcut rău. Universul are un sistem de justiție mult mai eficient și mai precis decât orice v-ați putea imagina. Singura voastră responsabilitate este să rămâneți aliniați cu scopul vostru, să vă păstrați lumina strălucitoare indiferent de întunericul din jurul vostru și să aveți încredere în procesul divin care vă guvernează viața. Când ripostați împotriva celor care vă atacă, coborâți la nivelul lor și pierdeți protecția specială pe care vă oferă poziția voastră de aleși. Adevărata putere a celor aleși nu rezidă în capacitatea lor de a riposta, ci în seninătatea de a ști că sunt protejați de forțe mai mari decât orice dușman pământesc. Ea rezidă în încrederea absolută că binele triumfă întotdeauna, chiar și atunci când este nevoie de timp pentru a se manifesta în mod vizibil. Fiecare atac pe care îl suferiți este de fapt o încercare a credinței și a angajamentului vostru față de scopul superior. Când răspunzi cu iubire acolo unde ai primit ură, cu iertare acolo unde ai primit trădare, cu lumină acolo unde ai întâlnit întuneric, nu numai că îți menții protecția, ci o intensifici. Amintește-ți, ai fost ales nu numai pentru calitățile tale, ci și pentru capacitatea ta de a rămâne elevat, chiar și în cele mai dificile circumstanțe. Misiunea voastră este mai importantă decât orice conflict personal, iar protecția voastră este asigurată atâta timp cât rămâneți fideli acestei misiuni. Nu sunteți singuri în această călătorie, chiar și atunci când pare că întreaga lume este împotriva voastră, chiar și atunci când neînțelegerea pare să fie singurul răspuns pe care îl primiți, să știți că există forțe invizibile care lucrează constant în favoarea voastră. Fiecare ales poartă în interiorul său un semn care este recunoscut de cei care acționează pe planuri superioare. Ești văzut, ești cunoscut, ești protejat. Lupta ta nu trece neobservată, sacrificiile tale sunt apreciate, iar misiunea ta este considerată esențială pentru planul mai mare. Sunt momente în care poți să te îndoiești de tine însuți, să te întrebi dacă ești cu adevărat special sau dacă doar îți imaginezi importanța ta. Aceste momente de îndoială sunt normale și fac parte din proces. Dar privește în jur. Observă cum cei care au încercat să-ți facă rău s-au confruntat cu consecințe inexplicabile. Vezi cum obstacole imposibile au fost rezolvate într-un mod aproape miraculos în viața ta. Observă cum, chiar și în cele mai grave circumstanțe, ai găsit puterea de a continua. Acestea nu sunt coincidențe. Sunt dovezi că ești într-adevăr ales. Sunt dovezi tangibile că viața ta este ghidată și protejată de o inteligență superioară, care vede valoarea existenței tale și necesitatea misiunii tale. Continuă să mergi, continuă să strălucești, continuă să ai încredere. Lumea are nevoie de lumina ta, iar universul se va asigura că nu se va stinge niciodată, indiferent cât de mulți vor încerca să o stingă. Ești ales, ești protejat și cu siguranță nu ești singur. Vrei să înțelegi cum să folosești principiile fizicii cuantice pentru a-ți transforma viața? În primul comentariu fixat, vei găsi ghidul Câmpul cuantic, cum să-ți creezi realitatea visurilor tale. Dă click și descoperă cum să accesezi întregul potențial al universului. Dacă acest videoclip te-a emoționat în vreun fel, ia în considerare să-l împărtășești cu cineva care ar putea beneficia de el. Nu ezita să lași comentarii și povești mai jos. Mi-ar plăcea să-ți aud părerile. Urmărește următorul videoclip care apare pe ecran. Este esențial să continui această călătorie. Ne vedem acolo.